Este cam greu să mai spun despre monografie ceva după prezentarea atât de amplă realizată de domnul profesor Ioan Munteanu. Așa că eu voi vorbi mult mai puțin și o voi felicita pe doamna Sonia Seracin, în primul rând pentru curajul de a se înhăma la un asemenea demers și, bineînțeles, pentru faptul că a reușit să-l și ducă la bun sfârșit. Trebuie să ne aducem aminte și de domnul Gabi Barici, care este foarte modest, dar care a avut o mare contribuție în realizarea documentării pentru această carte. Eu l-am reconstruit. Este un lucru important că s-a putut realiza această monografie. Sunt puține satele din România care au așa ceva. Este foarte important. Este un moment de istorie. Asemenea lucrări stau la temelia istoriei noastre. De la asemenea lucrări se poate porni într-o documentare amplă în realizarea unei istorii ample a unei regiuni. Este foarte importantă această lucrare, nu numai pentru Cerneteaz, este importantă pentru Banat în general. Este un moment din istoria Banatului foarte, foarte bine surprins în această carte. Deci, încă o dată, cei care, doamna Sonia Seracin și domnul Baici, merită toate gândurile noastre bune și felicitări pentru ceea ce au făcut. De asemenea, Asociația Cerneteaz nu trebuie uitată. A avut o contribuție foarte mare. Știți că o asemenea carte nu apare numai pentru că ai scris-o. Mai e nevoie și de altceva. Ori fără Asociația Pro-Cerneteaz, acel altceva n-ar fi fost posibil. Deci, și dânsii trebuie felicitat și e bine că această asociație există. Uitați că a reușit să salveze și acel pod de la intrarea în sat. Este și ăsta mare lucru. Este un moment din istoria Cerneteazului care nu trebuie să lăsați să fie distrus. Nu? Este o lucrare din secolul al XVIII-lea. Puține localități din România se pot lăuda cu așa ceva. Pot să spun, uite, noi mai avem un pod din secolul al XVIII-lea. Deci e foarte bine că au reușit să-l salveze. Apoi, Cerneteazul mai are și o biserică foarte frumoasă. O biserică care este pictată de un mare pictor, de Ioan Zaicu. O biserică care, fără îndoială, ar merita să fie declarată monument istoric. Și eu vreau să cred că Asociația Pro-Cerneteaz, împreună cu părintele, că aici de față se vor implica pentru că acest lucru să se realizeze. Este păcat ca o biserică atât de frumoasă să rămână necunoscută. Nu numai că este necunoscută în România, este necunoscută chiar și în Banat. Și e un lucru deosebit. E bine să fie declarată monument istoric. Ce să vă mai spun? Le mulțumesc țărâncezenilor și cernetezenilor că m-au recuperat. Bucuria a fost a noastră. Îl rog pe domnul director Viorel Marineasa să ne adreseze cuvântul dumnealui. Domnul profesor Ioan Munteanu a cam spus tot ce trebuia de spus, deci a avut o intervenție, o prezentare exhaustivă a acestei lucrări care merită toată cinstea. Aquilina Mirăescu l-a completat cu brio. Ce aș vrea eu să vă mai spun
e următorul lucru. De ce așa de târziu o monografie a Cerneteazului? Și aceasta ne face să ne îndreptăm un pic înspre trecut, înspre perioada dintre cele două războaie mondiale, când în Banat apăreau foarte multe monografii de acest tip. Aici își desfășura activitatea Institutul Social Banat Crișana, influențat de ideile marelui sociolog Dimitrie Gusti și o serie de oameni de aici, din Banat, fie ei învățători, dascăli, fie preoți, oameni foarte legați de comunitățile locale au dat asemenea monografii. Deci, Banatul are una din cele mai solide tradiții în privința asta. Mai mult decât atât, un învățăcel al lui Dimitrie Gusti, bănățean și el, Anton Golopenția, i-a amplificat ideile, se gândea la lucruri și mai serioase în abordarea sociologică, nu numai a zonei noastre, ci a întregii țări. El a fost trimis deci, de statul român să vadă de soarta românilor pierduți în zonele mai îndepărtate, deci în Transnistria și chiar dincolo de Transnistria, lucru pe care l-a plătit cu viața atunci când au venit sovieticii aici și ne-au ocupat țara. El, care era un om de știință, a fost băgat în pușcărie, una din mințile geniale ale Banatului și ale țării, și a murit la 40 de ani acolo, în loc ca aceste capacități intelectuale de excepție ale lui să fie folosite de nații. A urmat această negură a regimului comunist și asemenea întreprinderi au fost stopate. Ele au mai ieșit firav și pe vremea comunismului, circulau scrise de mână de anumiți oameni interesați, sau bătute, dactilografiate în câteva exemplare, monografii ale localităților. Autoritățile vremii nu erau îndemnate să facă așa ceva. De ce oare? Din mai multe motive. Odată, asemenea întreprinderi, asemenea lucrări puteau arăta oamenilor că viața lor n-a început odată cu comunismul, ci că de fapt are rădăcini mult mai adânci, de care trebuie să se țină seama, și probabil că o serie de adevăruri incomode despre trecut nu ar fi plăcut celor de la putere. Acesta ar fi un motiv. Pe de altă parte, știți foarte bine care era politica, mai ales agresivă din ultimul timp, al lui Ceaușescu și a polițiilor lui. Se vorbea de omogenizarea întregului popor. Noi nu mai trebuia să avem individualitate, noi nu mai trebuia să credem în aceste entități ale noastre. Trebuia să fim o armată uniformă în slujba utopiei sau distopiei comuniste. Cam astea erau rațiunile. Pe de altă parte, monografiile alea, dacă erau publicate în tiraje prizărite, foarte mici,
erau în bună parte falsificate. Trebuiau introduse date false, cum știți că se proceda în această vreme. Sigur că această monografie apare târziu, dar nu apare prea târziu. Doamne ajută că a apărut și este meritul doamnei Sonia Seracin și a colaboratorilor dumneei că au făcut-o posibilă. Este foarte important și iarăși o să-l invoc pe domnul profesor aici de față, un mare om de cultură și politician al Banatului din perioada interbelică, vorbea despre Banat, mă refer la Sever Vocu, ca despre patria lui restrânsă. Minunată expresie și tot o porțiune din această patrie restrânsă o reprezintă satele și comunele noastre. Cerneteazul este, în primul rând, patria dumneavoastră, bucățica dumneavoastră de patrie și de aici urmează patria mare. Doamna Sonia Seracin a procedat cu multă rigoare științifică, așa cum se sublinia mai înainte, dar mai există ceva și iarăși și domnul profesor și doamna Aquilina au remarcat, ea reușește să introducă adesea, pe lângă această rigoare, un ton colocvial, un ton plăcut, lipsit de morgă, un mod de a povesti această istorie a satului, care sună bine la ureche și se îndreaptă către suflet. Iar acest lucru nu este deloc puțin, pentru că de multe ori avem de-a face cu niște monografii destul de țepene, destul de rigide, pe care le citim și pe acestea cu interes, dar nu cu atâta plăcere. Eu o felicit pe dumneai, îi felicit pe colaboratorii dumneai și vă felicit pe dumneavoastră toți că sunteți aici cu această ocazie. Și aș mai vrea să spun un lucru. Sigur că bănățenii sunt, li se și reproșează că sunt cam ocoși, că sunt mândri. Eu zic că nu aceasta este singura notă caracteristică. Bănățenii știu să primească în sânul comunității lor și oameni veniți din alte părți și sunt sigur că și aici, în această sală, sunt oameni care au venit din alte părți ale țării, dar care la ora actuală, sigur, se simt ca fiind în Cerneteaz. Și acesta este un lucru foarte important. Vă mulțumesc! Vă mulțumim că ne-ați simțit, vă mulțumim că ne-ați ajutat să avem această. Autorul lucrării Cerneteaz, file de istorie, Sonia Seracin. Am simțit emoțiile. Antevorbitorii mei s-au referit la evenimentul care ne-a adus aici împreună într-un număr imens pentru mine. Nu mi-am imaginat că putem fi atât de mulți. Ca atare, nu-mi rămâne decât bucuria de a vă mulțumi tuturor, atât domnului profesor universitar, dr. Ioan Munteanu, care s-a plecat cu o migală extraordinară asupra cărții, a citit-o din filă în filă, a sugerat acolo unde era nevoie de ceva. Ocazia asta chiar îmi cer scuze. N-am reușit să țin cont chiar de toate sugestiile dumnealui. Unele au fost chiar motive subiective. Neavând ce spune altceva,
doresc doar să vă spun că atât motivele care m-au determinat să o scriu, cât și conținutul, mulțumirile adresate familiei mele, în primul rând, care m-a sprijinit, și tuturor celor care m-au ajutat să o realizez, le veți găsi parcurgând paginii acestei cărți în lunga iarnă care abia a început. Consider că prezența dumneavoastră aici este o onoare pentru mine și în condițiile astea, pentru că suntem în prag de sărbători, vă doresc sărbători fericite, pentru că ne apropiem de un nou an. Vă doresc să aveți de acum încolo ani mulți, cu sănătate și cu bucurii, iar cartea să fie pentru dumneavoastră un dar din partea Asociației Pro-Cernăteaz, a finanțatorilor și, evident, a mea. Dați-mi voie ca în numele Asociației Pro-Cernăteaz să mulțumesc distinșilor invitați, doamnei profesor Sonia Seracin, și să știți că membrii asociației oricând o așteaptă să intrați în această asociație și o să vedeți cu toți că o să facem lucruri minunate împreună. În acest moment, acum este timpul să acordăm premii și diplome de onoare. Se acordă diplomă de onoare doamna profesor Sonia Seracin. Doamnei profesor Sonia Seracin, din partea și, de asemenea, cardul Pro-Cernăteaz. Se acordă titlul de membru de onoare doamnei Aquilina Birescu și cardul ca atare. Mai avem un titlu de acordat, dar din păcate domnul profesor dr. Florin Gâldău nu este prezent. Asociația Pro-Cernăteaz acordă titlul de onoare domnului profesor dr. Florin Gâldău. Să-i dea Dumnezeu sănătate multă. Cine îl primește? Primește domnul Nuțu. Ținând cont că asociația se uită în trecut și privește spre viitor, avem lângă noi niște copii minunați, copiii satului, care de azi dimineață așteaptă să spună cuvântul. Doamna profesor, vă rog.